Scrâșnirea dinților este doar un obicei nervos? Fals. Bruxismul, scrâșnirea sau încleștarea dinților poate provoca uzura smalțului, fracturi dentare și durere ale articulației mandibulare. Dacă nu este tratat, poate afecta serios sănătatea orală și generală, inclusiv somnul și calitatea vieții. Cum îl poți trata? Identificarea cauzei este primul pas. Poate fi stresul, anxietatea sau chiar alinierea incorectă a dinților. În cadrul clinicilor Laser Dent Medical îți oferim soluții personalizate, gutiere nocturne, tratamente avansate și sfaturi pentru prevenirea deteriorării dentare. Nu ignora semnele. Programează o consultație și lasă-ne să te ajutăm să-ți protejezi zâmbetul.